Așa arată ce se vrea a fi școala. Construcții. Și asta este fosta bucătărie care a ars. S-a construit destul de bine, etajul aproape terminat, s-a făcut centura de sus, s-a turnat, am înțeles. Pe jos am intrat, e destul de... au pus faianță, au pus de toate. Faianță, gresie și parcă au făcut-o mai mare ca înainte. Se construiește la greu. Să sperăm că au să o închidă. Acum ei mănâncă acolo, în cortul ăla. Văd că au cărămizi, așa. Dacă reușesc să termine, să o închidă, să nu o prindă iarna așa. Pentru că jos e făcut. Să văd urmele de incendiu. Parterul se vede că a scăpat.